Plafonarea prețurilor la gaze și energie introdusă de guvernul PSD a avut drept scop protejarea consumatorilor vulnerabili. Luna aprilie a înregistrat o scădere record de 20% a prețului final la gaze. Conform sumelor facturate de cel mai mare producător de gaze din România, pentru luna aprilie, prețul final a fost de 0,23 de lei per kilowatt, cu 20% mai mici față de luna martie, în contextul în care prețul maxim plafonat, conform deciziei executivului, nu poate depăși 0,31 de lei per kilowatt. Plafonarea prețurilor la gaze și energie introdusă de guvernul PSD a avut drept scop protejarea consumatorilor vulnerabili. La calcularea prețurilor plafonate s-a ținut cont de o echivalare aproximativa nivelului de consum pe gospodărie cu nivelul de venit al membrilor familiei. O nouă prelungire a ordonanței plafonării prețurilor la gaze și energie a fost anunțată de executivul condus de Marcel Ciolacu pe 28 martie 2024 și este valabilă până la 31 martie 2025. Menținerea prevederilor ordonanței pentru următorul an a venit și cu noi modificări în sprijinul consumatorilor. Până la 1 aprilie, producătorii români de gaze erau obligați să se asigure resurse pentru consumul populației la prețul de 150 de lei pe megawatt oră, iar marja fixă a furnizorului a fost de 12 lei pe megawatt pe oră. Ulterior, acestei date, conform noii legi, prețul de 150 de lei de megawatt pe oră a scăzut la 120 de lei, iar componenta de furnizare a crescut de la 12 la 15 lei per megawatt pe oră. Toate aceste măsuri au scopul de a reduce semnificativ prețurile facturilor la gaze și în următoarele 12 luni, efect care deja se simte în buzunarele românilor, relatează România TV.ro.